Subprefectul de Timiș, Raul Ambruș, a prezentat planul de acțiune împotriva violenței școlare în județul Timiș 2024-2025. Obiectivele acestei inițiative includ prevenirea și combaterea violenței de orice tip, verbală, fizică, psihologică, emoțională, sexuală, socială, culturală sau cibernetică. De asemenea, s-au discutat măsuri pentru prevenirea consumului de droguri, a traficului de persoane și altor comportamente ce pun în pericol sănătatea și siguranța elevilor și a personalului din școli. În perioada octombrie-decembrie 2024, acțiunile de informare și prevenție se vor desfășura în mai multe unități de învățământ din Timișoara. După vacanța de iarnă, acțiunile vor continua și în celelalte unități școlare. Instituțiile implicate în acest demers sunt Inspectoratul Școlar Județean Timiș, Inspectoratul de Poliție Județean Timiș, Inspectoratul de Jandarmi Județean Timiș, Gruparea Mobilă de Jandarmi Glad Voievod Timișoara, Direcția Generală a Poliției Locale Timișoara, Penitenciarul Timișoara, ISU-Banat, Centrul de Prevenire, Evaluare și Consiliere Antidrog Timiș, Centrul Regional împotriva Traficului de Persoane Timiș, DGASPC Timiș, Primăria Municipiului Timișoara și Consiliul Județean Timiș.